Okay, so after a lot of time, uh, by the way, this video will be in two languages, in Romanian too, because I have to post this on the Romanian channel too, așa că, na. Deci, o să despachetăm o mască de gaze. We will unbox a gas mask. But not sure where to start cutting. Let's see here. Hai să vedem dacă putem să tăiem de aici ca să nu facem pagubă. Ok. Și e o mască de gaze. It's a gas mask you never hope to find in Romania. Deci o mască de gaze care niciodată nu ai putea crede că o găsești în România. Deci very careful. Super așa. So first thing, it's a brick. No, it's not a brick. It's a Romanian VPU. E un DAS, dispozitiv de amplificare sunete. Și cum se vede, e cutul cu microfon, ceea ce e foarte ciudat. Partea asta ar trebui să fie în masca de gaze. As I was saying in Romanian, this VPU came with the microphone. The microphone which is supposed to be inside the mask, the M85F. Cum ziceam și în engleză, 85F, masca de gaze, modelul. Ok, another one, încă unul. Tot așa cu microfon. Microfonurile sunt foarte folositoare, că le poți tăia și să le pui în măști americane. As I was saying in Romanian, these microphones are very useful because you can cut them to shape and put them into American masks, Russian, and the main piece, I hope is not a brick. Și piesa de rezistență, sper că nu e un bolovan sau o cărămidă. Deci, cum ziceam, o mască de gaze care nu știu cum mai putea dea de aia tocmai în România, adică nu e disponibilă nici în țara natală. So as I was saying in the Romanian, it's a very random find, because this, as I know, it's not available, not even in its origin country. So yeah, guess what this is? It's an Italian mask, and unfortunately for me, it looks like it's the gigantic size. Some random markings. Deci, cum ziceam, e o mască de gaze italiană, cea care se folosește acum de către armata italiană, foarte rară și la ei acolo pe surplus. Cred că nici nu e disponibilă pe surplus la colecționari. Niște coduri pe aici. Let's see if we find some marking that tell us what size this is. And the focus is destroyed. Alright. Lenses look like the Forsheda mask. Lentilele arată ca la masca de gaze Forsheda, cea de la suedez, parcă, da, suedez. O să pun un videoclip și despre ea pe canalul meu. Nu știu dacă l-am pe cel de engleză. So, yeah. No marking so far about sizing, and so yeah, this is an overall look at it. As far as I know, there is like no video of this gas mask, so most likely I'm the first one who has this. Oh no, proprietary coupling here, and the phone does not want to focus. Deci, cum ziceam, s-ar putea să fiu primul colecționar și s-ar putea să fie primul videoclip pe YouTube cu masca asta de gaze. Autofocus, îl oprim, dăm drum. Cum ziceam și în engleză, cuplajii proprietar. Măcar ăsta e curat aici. Da, foarte bine. Românii se cam duc în Italia la plimbări, la rude, la de toate, dar mă gândeam să fie tocmai masca asta de gaze disponibilă în România. So as I was saying in Romanian,
Sorry, probably this is super annoying for some of you people there. Romanians are usually going in Italy for work, for various stuff, and often bring stuff from there, but I was not expecting this. And also this was available for purchase like probably for a year, but I was just browsing around for some of these DAS or dispozitiv cu amplificare sunete, this thing, and was just randomly browsing the ad and found this gas mask and I asked the seller if it's available. So yeah, cum ziceam în engleză, anunțul din care a rezultat masca asta era de ceva vreme, de vreo un an, și m-am uitat după difuzoare din alea să văd că am niște chestii, niște proiecte pentru niște măști de gaze. Și am dat de ea, pur și simplu, random. Na, o să fac o prezentare detaliată despre în engleză, în română, nu știu, vedem, cât mai devreme. Ne vedem în noi episoade, cum ar zice alții pe YouTube. See you in the next video, guys. Bye.